Da, ne-am reîntors după publicitate. Avem azi, avem deci decât la Palatul din Areni, la, da? Fără... Sala de Cleștar avem, nu? La 9, fără, adică 9 trecute fix, întâlnirea cu primarul, conferință din presă, nu? Este astăzi. Da, la ora nenaghiță, știi, la ora 9, fără un sfert, eu plec. Păi, de-aia zis, ca să știm cum să... Da, cum să gestionăm. Să fie bine, adică să știm cum să discutăm, ca să fie bine, ca să nu fie rău. Știi? Trebuie să număr pe Iowa voturile, să iasă doamna Clinton. Nu, până atunci știm deja aproape că... Aproape, nu, chiar dacă aproape, dacă luăm și în calcul și Alaska, dar ce orice fac vot, eu... Orice vot contează. Orice vot contează. Când o să aflăm rezultatul final oare? Astăzi bănuiesc o să-l aflăm. Astăzi după 9, cred că e gata. După 9, după ce aflăm exit poll-urile din Alaska. Păi atunci, la 8 în Alaska și vom ști... Dar la votul popular, la votul popular în continuare și Clinton, la votul popular Trump are 5-6% în... noi acum am vorbit doar de electori. La votul popular care se numără, evident, mai greu și la americani, chiar dacă sunt 200 de ani înaintea noastră, și acolo Trump are 5-6%. Fluctuează, evident, e, de la 4 la 6. E o ciudățenie și acolo, dar să fac doar o ciudățenie și acolo. Trei sferturi din senatorii care sunt 100... sunt, se aleg și ei acum, un sfert, nu, e o întreagă poveste cu democrația asta, deci, și acum american, se numără voturile lui Bush din Florida. Camera reprezentanților care e nu știu ce au 400 și ceva și e o poveste. Deci, voturile din Florida ale electorilor din alu Bush, săracul, care deja e istorie și acum se numără și nici nu au ajuns la, un rezultat. Și era vorba, atenție, Dorel, era vorba de 400.000 de voturi aproape, nu-i de joc acolo și noi vorbeam de 7 voturi, 8 voturi al lui Ilie de la Slatina. Ah, na, prietenul cum are cum n-are el dreptul să se să fie adică, mereu nemulțumit, de, să fie dureros de adică nemulțumit de așa câștigat, adică pe nu m-a lăsat. S-a, să știi, ordinea pe buletinele de vot, ieri a fost, nu, tragerea la sorți, da. Ordinea pe buletinele de vot. Văd o știre în pagina 2 din monitorul. Alegeri parlamentare, PNL va fi pe primul loc pe buletinele de vot din județul Suceava. Dăm și ordinea să vedem așa pe locul al doilea ALDE, urmat de PSD, Uniunea Democrată a Maghiarilor din România. Bă, să lipesc ăștia, n-ai văzut, bă, frate. După aia urmează și ea. 5, pe locul 5, Partidul Uniunea Salvați România, USR-ul celebru, nu? Da. După care România Mare, Alianța Noastră România, Mișcarea Populară, România Unită, Partidul Ecologist Român, în continuare pe buletinele de vot vor apărea organizațiile apărând minorităților naționale, candidații independenți din Suceava vor ocupa ultimele două locuri pe buletinul de vot pentru camere. Pe locul 27 pe listă va fi Ioan Costel Cioban, pe 28 se va regăsi medicul Alexandru Paziuc. Deci asta e ordinea. Probabil că așa vor arăta și rezultatele. Nu știu. Teoretic, cei din urmă vor fi cei din tâi. Tu ești un tip credincios. Nu uita de această butadă, de această zicere. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Întotdeauna. Deci să nu fii ironic cu destul. Nu este ironic, am întrebat doar. E vorba de credința politică acum, nu e vorba de credința religioasă. Credința politică e vorba de butadă. Butadă e valabilă peste politică. Politică discutând, ca să zic așa. Politică corect, dacă vrem să ne amintim de 26 de ani de istorie și cu voia dumneavoastră, ultimul pe listă, Ioan Iliescu, știi, dacă îți mai amintești de lista celebră din 1989, 22 decembrie. Așa ceva americane, cu un fel de Ion Iliescu. Ne vom distra cu... Nu, no, e distanță mare. Ce contrazi? Bun, dar nu, dar, da, distanță de 10%. În primul rând, asta e o brută primitivă a Kremlinului, n-are nicio legătură. Donald Trump nu e mare. Cine știe ce brută e și Donald Trump? Dar nu a Kremlinului. Dar nu a Kremlinului. Dar nu a Kremlinului. Deci, nu. Doar din altă parte. Confi având greață rușii să se lipească de lideri americani. Da. Confi având, așa, rezerve deosebit. S-a tras listuța, cum sunt mulțumiți băieții, nu sunt mulțumiți, adică pe surse așa, adică băieții, e o problemă, nu e o problemă. Nu știu cum va arăta în final. Își dorește nu știu cum la scorul. Nu. Adică buletinul de vot. Fizic nu știu acum cum arăta. Pentru că știi povestea de la Consiliul Județean, are rost să o mai amintesc. Pe o parte era așa, stampila aici și dacă îți număra... Da? Dacă era număra... Era altă, da. Dacă număra... Era tatou acolo. Era tatou pe partea așa? A, uite, am stampilă. Nu știi la care e votat. Adică a fost o mare hârtie, o mare prostie, o mare, cum zic eu. Dar să știi că dintotdeauna a fost asta, Mihai. Dar nu, stai un pic, o secundă. Dorel,
Și aici o să mă cert, o să discutăm iarăși cu maestru. Povestea în următoare, dacă noi am făcut o prostie 10.000 de ani și am descoperit că o prostie, trebuie să o continuăm, că deja istorici și tradiții, sau spuneți tot jos, bă, nu este asta dorința electoratului sucevean. Puneți naibă hârtie ca să-mi dau seama că e votul meu acolo. Că aud așa momentul, vai, să pun camerele de la vedere. Dorel, maestre, păi să arăt eu cu buletinul de vot în față, pe față, cu toată camera, ce vede camera la 500 de, nu știu cât trebuie să fie, ne spune regia, ce fidelitate are camera, îți uite la mine cum număr și ce-o spun cinstit, eu sunt de la, dau un exemplu, de la ALDE, da? Dacă e fus față verso și am stampilat PNL-ul, votul este a PNL-ului, pe verso este ALDE, eu deschid votul și mă uit, că de nu se uite, toți ceilalți numere, nu? Și eu foarte frumos spun, ALDE, poftiți? Îți dai seama tu la ora 10 seara, la 11 seara, după 24 de ore nedormite, după nebunia aia de acolo, după tot ce o să fie, după tot stresul din ziua, din tot stresul din ziua respectivă, mai ești în stare să stai, stop, stați, că le luăm pe rând, vot cu vot. Doar îi dă președintului de secție, îi dă cu votul în cap dacă îi mai ține la ora 12 noapte. Nu-i chiar să... așa. Nu-i chiar așa. Softuri se înregistrează de acum. Cum poți să înregistrezi cu povestea asta așa? În ceea ce camerele, eu nu cred că trebuie privite lucrurile din punct de vedere tehnic și psihologic. Camerele de la vedere, mai ales pe lângă faptul că ele păzesc bostănăria, au rolul sperietorilor de ciori autentice. Până să prind băieții că doar sperietoare, da? De ciori, să vezi după ce se întâmplă. Adică știi că sunt filmate toate mișcările, inclusiv monitorizate online și există un soft care asigură un control constant. Sunt ochii aia, ninumărații aia, miele alea de perechi de ochi invizibile care de undeva te pândesc. Atunci îți spun eu că să reprimi anumite tendințe de a săvârși o faptă ilegală care se poate lăsa ca la Dragnea cu oboseală. Nu spune de oboseală, că exerciții electorale au fost și mereu. Nu mai este o inovație, nu mai este o aventură, un scrutin la noi. Dar eu deranja pe aia de la sală, iar în ceea ce, privește lista, este o problemă că se cheltuie foarte mulți bani pe cea mai proastă hârtie a buletinului. A doilea lucru. Se tipărește pe ediție de tip C, care e atât de proastă, hârtia asta de ediție de tip C e mai proastă decât maculatura, decât celuloza aproape în sine. Deci se cheltuie mulți bani pe lucruri de proastă calitate. Sub principiu că hai să facem economii. Nu, sub principiu, știi, dar nu faci economii. Păi nu faci, corect. Sub principiu că la urma urmei, după 3 luni dispar și astea, adică le dăm foc. N-are rost să cheltuim sume fabuloase pe ceva care oricum distrugem în 2-3 luni de zile și care nu le arhivăm pentru istorie. Pe principiu ăsta, lasă că trece, important e cine iese, știi? Votul va fi polarizat, este clar, nu mai este ca la locale acum și va fi 100% politic. Nu mai e nici cu vărul, nici cu nașul, nici cu finul, nici cu șeful, nici cu nevasta șefului, nici cu nu știu ce. Votul ăsta este 100% politic și se va da, zic eu, fără multe confuzii, că nu mai suntem mai atât de bizoni. Eu cred că clasa asta electorală sau bazinul ăsta electoral, chiar și al PSD-ului, s-a mai instruit un pic. În primul rând s-a instruit datorită reflexului, ca să nu spun din cauza reflexului electoral și faptului că sunt mereu prezenți în orice context la vot. Vis-a-vis de ce spune Mihai cu posibilitatea ca să se întâmple lucruri, eu zic că cred că nu e sănătos pentru noi să pornim deja într-o campanie electorală, pentru că de vineri avem campanie electorală oficial, plecând de la premisa că se poate întâmpla o fraudă. Și am să spun de ce. Ai fi paranoia chiar deja, nu știu, mi se pare nefiresc. Toate partidele, sau mă rog, sunt câteva partide politice sau prin reprezentanții lor, evident, în secțiile de votare, care sunt foarte interesați ca lucrurile să se întâmple așa cum trebuie. De regulă, mă rog, în secțiile de votare se întâmplă cam așa, adică prima dată se alege merele cu perele, cam ceva de genul ăsta, după aia se fac verificări încrucișate. Toată lumea o fi cu ochii beliți, pentru că există presiunea foarte mare și de la cei de la PSD își doresc să aibă convingerea să dea această regulă, și cei de la PNL, și sunt absolut convins că și cei paralele vor, sau, mă rog, PMP vor face chestiile astea acolo unde vor putea. Dar cele două mari partide politice, prin reprezentanții lor, au și numărătoarea paralelă. Au și numărătoarea paralelă. Au și softurile la care au acces oricine.
Dar mai mult decât atât, mai mult decât atât, au și povestea, nu, a votului, a buletinilor de vot, cum spune Mihai, pentru că trebuie să fie... Buletinul fizic. Buletinul fizic. Care poate fi contestat și analizat. Oricât am vrea noi să spunem că poți să-l pui într-o parte sau în cealaltă, dacă vrei cu adevărat să te uiți tu, reprezentant, și ești prudent, și să vezi, și așa le vezi, pentru că votatul cu tatovul nu bat nici cum ai, oricum ai vrea tu să spui, știi? Și de acolo toată povestea asta poate merge mai departe. Dar plecăm de la premiza, sau ar trebui să plecăm cel puțin prin prisma asta de la premiza, că... O clipă doar. De la premiza cu nevinovăția, știi? Să zicem că o să fie... De la prezumția asta. Să zicem la prezumția că vor fi, la alegerile vor fi corecte. Da. Pentru că am văzut, și spun și de ce, pentru că am văzut o chestie, l-am văzut pe ăsta în pre-campanie, cred că acolo de vreo două săptămâni, pe înaltă sfinția sa Ștefan de la Suceava. L-am văzut... Mai trăiește? Cred că da, nu știu. L-am văzut într-o chestie care îmi povestea despre alegeri și despre organizații și despre faptul că vor pleca și cât va face și cât de mult a fost el furat. Nu, și cât a de avut bun a fost asta, el a spus, de-aia spun că... Nu știam care-i Sfinția sau băi Ștefan. Ștefan, da. El deci... Bă, emoția mi-a dat că l-am zis, bă, nu mai știu... Te gândești la Ștefan cel Mare, Sfântul cel Mare, da? Cine Ștefan? La Ștefan cel Mare, Sfântul cel Mare al românilor, probabil te gândești. Și atunci, dacă... Vreți să râdeți până la capăt? Știți că Alde și PMP, din perspectiva aceasta a... Așezării pe buletinul de vot. Pe buletinul de vot. A dimensiunii județului, numărul mare de voturi, sunt cei mai favorizați la aceste alegeri, la Suceava? Un județ foarte mare, cum este Suceava, un județ cu peste 200.000 de participanți la vot. Acum depinde de prezență. Cu peste 200.000, peste 200, nu mai contează. Deci, ascultă-mă un pic, că faceți calcule, fac partidele simulări de s-au săturat. Frica nu e să câștige PSD sau PNL-ul. Ascultă-mă un pic. Frica e să nu intre Alde. Să nu intre Alde. A fost întotdeauna. Dar nu le-am spus. Nu, am vorbit și la Dorel, am vorbit și celălalt. Deci locul 2 la Senat și la PNL și la PSD sunt vulnerabile. Locul 5 la Camera Deputaților și la PSD și la PNL sunt vulnerabile. Deci nu sunt toate bătute în cuie. Iar poziționarea aceasta... La PSD e mai vulnerabil decât la PNL. Spuneți-mi ca să înțeleg eu, pentru că de ce? Ca să înțeleg eu așa, pentru la o participare... Participare. Nu, deci, ca să înțelegem noi așa, că eu mă supun analizelor făcute de niște analiști. Eu admir interogația ta care vine ca de la un profan, adică chiar nu te pricepi la chestiile astea. Păi asta e ideea, da. Dar îți face plăcere să întreb lucrul ăsta, da? Chiar vreau să știu, adică, ca să înțeleg și eu, deci, pe principiu, o participare foarte bună, o participare mai bună, să spunem, la alegerile locale, de peste 50%, una la alegerile parlamentare, care va fi în jur de 40%, că va trece, că nu va trece, dar pe acolo, pe undeva, ca așa ne spun... La prezență? Ca la prezență, mă refer, da? 49% și... din români încă nu sunt hotărâți. Deci, noi eu vorbesc, dacă luăm datele care sunt la celelalte alegeri parlamentare, undeva în zona asta ne-am dus. Bun, cu precizarea că pe studiile în 2012 recente, a fost o participare mai bună, că atunci era valul ăla extraordinar, da? Ok. La prezidențiale? Deci, mă refer la parlamentare. Deci, pe principiul ăsta, la locale, cele două formațiuni pe care tocmai le-ați analizat n-au reușit să facă pragul electoral. Și s-au bătut, și au fost și oameni, și cu metri, și cu metri, și așa mai departe. Deci, mai puternic polarizat votul la locale. Dorele, pentru că de ce? Votul la locale a fost mai puternic polarizat. Îndoielile lui Mihai, dublate de sarcasm, în ceea ce privește voturi risipite sau voturi ricoșate cu manta la alții, sunt mai mult decât legitime, ținând cont că în ultimul timp, nehotărâții, antisistemul, pentru că noi nu avem votul alb, au votat cu UDMR. Ai văzut, când Suceava, UDMR... Acum USR-ul. USR, UDMR și așa mai departe. Când în 2008, Stella Catrinei striga că la Consiliul Județean, că vorbim de voturile locale, s-au furat, adică au fost anulate 6.800 de voturi și că acele au fost ale României Mari deturnate, s-au anulate și sacrificate, lumea a privit lucrurile așa cu... La locale, spui. La locale, da. Iar 2012. Am vrut să spun. Vin în exemplu 2000... L-a privit așa, cu spaima. Hai să lăsăm votul la local. Bine. Vine votul la locale, nu, că tot din cauza asta. Vine votul la... Că vorbim de conspirații sau de ricoșeu cu manta. Nu vreau conspirații. Eu vreau deci, explicații logice. Când au candidat 2000 fluturi, când au candidat la locale în 2012 fluturi, au fost 29.000 de voturi. Deci de 5 ori mai mult decât în 2004. Știm și de ce. Anulat. Știm și de ce. Că au fost scenarii și așa. Problema este în felul următor acum. Eu nu cred că va afecta decât simbolic această poziționare pe listă. Și acest simbolic se poate concretiza în câteva sute de voturi care s-ar putea la un moment dat, la final, să conteze poziționarea.
am o părere exprimată foarte clar despre talibanismul bazinului celor electorilor, ca să vorbim așa, din bazinul electoral PSD consacrat cu rădăcini adânci în, în mentalul colectiv. Okay. Deci oamenii aceia nu au cum să greșească atunci când sunt hotărâți. În partea asta, la altă, vorbim de același... au cum să greșească. Bun, au cum să greșească dacă, dacă îți drobesc cu furie cerneala și buletinul de vot care e făcut de proastă calitate. Uite, s-a demonstrat că au mers la primărie cu PSD-ul și la Consiliul Județean cu PNL-ul. Bun, dar aici n-a fost greșeală. Asta n-a fost greșeală. A fost niciun fel de greșeală. Deci era, li s-a insuflat dorința asta divină, da? Ce să zic, lăsați așa. De ce trebuie să cred eu că în scenariul ăsta că s-ar putea ca cele două să facă, în condițiile în care mărimea, putința lor, da, la locale, mi-a dovedit că nu. La votul politic. Hai să spun de ce. Și nu mai pun în gură. Îți spun din două povești. Dragul meu, Dorel, te rog. Și doar ție îți dau voie să mă contrazici, că ești din interior. Maestrului dau voie doar să mă, să mă critique. Asta e lista PNL-ului. Asta e lista PSD-ului. Două continente politici. Citesc dintr-un clasic, dintr-un clasic în viață. Deci te rog să-l nominalizez. Cine e primii doi la Senat la PNL? Cine e primii doi la Senat la PSD? Okay. Credeți voi că primii doi la Senat la PNL și primii doi la Senat la PSD au generat bucurie în rândul electoratului PNL? Și de ce crezi că, spre exemplu, în rândul electoratului, în rândul vor merge cei nemulțumiți către ALDE, hai să vorbind spun de lista Senatului, pentru și vreau sau, către Olărean, vorbind de lista PMP. Vreau să te penalizez, hai să râzi. Eu sunt supărat pe tine și există o supărare. Nu toți sunt Alexandru Paziuc. Nu toți sunt Cătălin Nechifor. La Rădăuț ar putea să fie... Hai să râzi, nu la Rădăuț. Nu toți sunt Aurel Olărean sau viceversa. Nu toți sunt la Rădăuț liberal. Și atunci, dacă am posibilitatea, pe cine am eu de la Rădăuț pe lista la Senat? La PSD? Pe nimeni. M-ați supărat foarte tare. Pe cine am până la urmă de la Rădăuț pe lista la deputați? Să zicem că e Cătălin Nechifor. Ok, merg mai departe. Teoretic. Teoretic. Eu vă spun teoretic ce se întâmplă. Și ia să vedeți dacă practic n-am dreptat. Asta o să vedem la sfârșitul pe 12 decembrie. Ne-a demonstrat America. Una e sondajul, una e votul. Mergem mai departe. Cine pe lista asta la... Corect. În fiecare zi. Dorel, cine pe lista asta la PSD? La deputați? Ăștia. Cine pe lista asta la PNL? Ăștia. Care e bucuria mea că nu mă regăsesc în zona de munte pe nimeni pe lista de la PNL? Care e bucuria mea că nu mă regăsesc pe zona de munte pe nimeni pe lista la PSD? Mulțumesc frumos, băieți. Faceți-vă voi campanie. Votez cu UDMR. Nu. Deci nemulțumiți vor fi antisistem. Pentru că noi aici avem votul alb. Votul de blană, nu de blană. Maestre, mai este o poveste. Nu uitați că ALDE, aici sfântul ăsta Ștefan, care ziceți voi, are un noroc colosal. Bulan. În alegerile astea, pentru că există supărare PNL consistentă și supărare PSD consistent. Ghici cu cine vor vota PSD-iști? Supărați, cu aliații lor ALDE. Dacă fii atent aici. Dar dracule, e un compromis ieftin, știi? De un compromis de... Da, și așa voi intră în Parlament. Eu cred că voi sunteți bolnavi de scenarii. Na, ascultă-mă ce zic. Eu cred că voi sunteți bolnavi de scenarii. Cu cine mă duc eu de la PNL dacă m-o supăra lista PNL-ului că nu mă regăsesc? Cu adevărații liberali, care știu unde sunt? La ALDE. Așa spune Nenea Ștefan. Deci, o clipă. Deci, da. De mesajul ăsta, Mihai are dreptate. Mesajul ăsta a fost și la locale. Nu, adevărat. Nu, cum a fost la locale? Adevărații liberali. Da, dar nu erau supărați. Ascultă un pic, acum să bătea fluturi cu Cătălin Nechifor. Doi lideri pe două vote, acum e altceva. O clipă. Mai departe merg cu raționamentul și spun și de ce. Nu, bun, dar eu vin și te contrazic și am o opinie. Nu trebuie nu te contrazic neapărat, am altă opinie. Liberă, cum adică, deci am altă opinie și încă. Nu înseamnă că te contrazic. Votul e polarizat. E polarizat pe bazine electorale, în primul rând, generat de frustrările tuturor celor care se consideră nedreptățiți prin deciziile luate de conducătorii partidului sau conducătorii partidului de la București în cele ce privește regiunea lor. La locale, nu duc chiar așa de mult în derizoriu. Cu 27 de voturi au lipsit lui Băieșanu sau 22 la Consiliul Local să mai prindă un consilier. Vorbim de matematică. Da, și pe MP-ului foarte puțin la județ, și la județ, ca să intre în Consiliul Județean, le-au lipsit 150 sau în fine. Foarte puține voturi. Asta trage un semnal de alarmă. De ce spun lucrul ăsta? Nemulțumiții din Fălticeni, pentru lista din Fălticeni, nu vor vota, chiar dacă sunt de dreapta, dau un exemplu, nu vor vota niciodată, sau o bună parte dintre aceștia, nu vor vota partidul lor de dreapta, nu dau nume, da? Nemulțumiții din Fălticeni de stânga, nu vor vota cu siguranță într-o parte consistentă, sau mai puțin consistentă, cu cei de stânga. Își au frustrări
frustrările lor. Nu vor vota cu Rădulescu, nu vor vota cu Xulescu, nu vor vota cu doamna asta, doctor, nu interesează, nu îi reprezintă. Nemulțumiții din Rădăuți de dreapta s-ar putea să voteze cu altcineva, s-ar putea să basculeze sau să migreze așa elegant, discret și imperceptibil către Aurel Olărean pe PMP sau către Aldele celuilalt care a scos bun. Dacă ți amintești, scorul Alde la Rădăuți a fost pe locul 2. Dar noi vorbim candidatul liberal de la Rădăuți a fost pe locul 3, Dorele. Vorbim de județ vorbim de baze electorale. Voi oameni buni. Aveți o problemă. Nu. Votul politic, nu. Votul politic, Dorele, pentru că tu vorbești un menționat de partid ca și mine. Și nu accepți alte puncte de vedere. Nu, așa nu accept. Eu nu cred că sunt un tiran. La Rădăuți ar putea să voteze. Maestre, votul politic... Care e votul politic considerat vot politic la locale? Sunt oameni care nu votează cu partidul chiar dacă sunt liberali în familiile lor de 20 de ani, de 200 de ani. Asta e părerea dumneavoastră, nu e o certitudine. Eu opinia, am spus, Dorele, n-am spus că este un adevăr absolut. N-am spus că este sacrosant. Ce spun eu? Am spus că voturile în această scrutin din decembrie vor fi, chiar dacă sunt 100% politice, polarizate pe bazine electorale, consacrate, știute și vor fi mari surprize. Notează caseta, da? Sunteți de acord în aceeași măsură, vorbind de realități, că... va fi foarte importantă mobilizarea electoratului, va fi foarte importantă pentru că sunt alegeri care... Cea mai importantă va fi, scuze-mă că te întrerup, mobilizarea, opțiunea primarilor. Nu uitați, dau exemplu ca o insulă, deci zona Pojorâta, zona Sadova, vei vedea că în zona Pojorâta îți despărțiți de un râușor, da, de 20 de metri liniari și zona Pojorâta, dacă influența primarului va fi către un anumit partid, iar în zona Sadova va fi către alt partid, chiar dacă amândouă sunt, să-i spunem, un public, un bazin electoral de dreapta conservator. Ok. Ultraconservator, aș putea spune, da? E în regulă, i-am înțeles, deci eu am spus... Polarizarea asta nu duce în derizoriu. Dar nu asta am vrut. Deci, eu vreau să spun că mai la toate alegerile vorbim de mobilizare, mobilizarea electoratului propriu, mobilizarea celor care, nu știu, care, de la care poți obține voturi, va fi o mobilizare, pentru că toată lumea se va mobiliza. De regulă, partidele mari, importante, cu organizații și așa mai departe, pot să se mobilizeze mai ușor pe de o parte. Dacă vorbeam de procente, procentele alea, diferența dintre locale, ca și participare vorbesc, dintre locale și generale, diferența aia, dacă vreți, e o părere personală pe care mi-o asum așa cum vă asumați și voi părerile voastre și nu e un adevăr. Chiar dacă dai din cap, pot să-mi spun părerea, mă să o duc mai departe. Diferența de procente, pentru că sunt ca și procente, multe procente între unele și celelalte, procentele alea mai degrabă se regăsesc în neparticipare în bazinul celor două formațiuni pe care le-ați spus și nu cele mai mari. Este foarte adevărat și punctul tău de vedere. S-ar putea ca omul nemulțumit și de la stânga și de la dreapta și de pe centru și de Băieșanu și de Popovici și de ceilalți să nu participe. Dar s-ar putea ca o bună parte să participe. Dar în exercițiul alegerilor parlamentare și prezidențiale, lucrurile sunt radical schimbate. Vreau să spun că nu este același entuziasm la Poiana Stampei atunci când candidează 25 sau 50 de oameni cu care te cunoști de o viață sau de două generații în familia ta, mă refer la entuziasmul electoral, ca și acum când îți candidează un nene de pe alte părți la un partid sau în altul, sau o doctoriță de care asta n-ai auzit tu. Dar vreau să spun că atunci sunt două alternative. Și o consistentă parte dintre acestea se vor duce în ceea ce spui tu. Neparticiparea dezamăgiților, frustraților, care își vor ronțăi frustrările și vor protesta prin neparticipare, și partea cealaltă votează cu rău cel mai mic. Și încă ceva. Un pic și explodează. Nu. Și încă ceva și închei. Ambele variante... în ceea ce privește neparticiparea, trag în jos, afectează ambele partide importante. Ambele variante. Și dar cel mai mult pe liberal, pentru că participarea... De ce afectează și celelalte partide? De ce? Participarea? Pentru că eu sunt liberal, nu votez nici cu Băieșanu, nici cu PMP. No. Stau acasă. No. Dau un exemplu. Deci... Sau eu sunt social... Cu toate că neparticiparea în general s-a constatat, s-au făcut în studii, Dorele. La vot nu participă, paradoxal, oamenii instruiți, oamenii cu nivel superior de inteligență, oamenii dezgustați, oamenii trădați, oamenii mințiți, oamenii, știi, oamenii care conștientizează. În schimb, masa electorală de stânga se duce glonț după biserică la vot. Ne-am dat cu părerea. Da. Noi.
Eu îți spun că lucrurile ar trebui analizate un pic. Ai dreptate până la un punct, însă nu vrei să vezi lucrurile... A, nu din... Vreau să le văd. Tocmai de-aia întreb. Nu vrei, pentru că așa e rolul tău acum aici. Dar n-are nu cum trebuie altfel. Să-l vezi altfel decât așa cum le vezi tu. Tu le vezi în postura ta corectă, pentru că ești un actor și ești implicat. E foarte bine. Subiectiv. Noi le vedem acum, subiectiv. Deci, evident. Corect. Hai să spun ce să... Dăm voie să cred că totuși... prea puțină pasiune există la mine în momentul de față ca să susțin opoziția. Eu spun că am participat la atâtea alegeri și la atâtea povești din cadrul alegerilor, încât am cam simțit și cam știu ce se întâmplă. Este o poveste pe care tu n-ai vrut să o iei în calcul dintr-o anumită perspectivă. Și o respect în totalitate această perspectivă. Dar ai zis că cine nu vrea, nu vine la vot. Dar să știi că în momentul în care e nemulțumit, tu îl pui în postura în care nemulțumitul ăla de PSD sau de ce s-a întâmplat la PNL, nu merge la vot. În momentul ăla, ai să râzi, nevotând, tot se cheamă diminuare la unul sau la altul a rezultatului. Și știi ce se întâmplă? Minusul ăla la PNL sau la PSD poate însemna plusul ăla foarte evident. Mare la ALDE. În orice nuanță. Vrei tu. În orice nuanță. Deși tu spui că, domnule, nu o să afecteze, că nu se duce să voteze pentru. Sunt două discuții pe care trebuie să le ia partidele, aceste două mari partide în calcul. Și PSD-iștii și PNL-iștii. Nu, există un bazin extrem de mare de nemulțumiri. La PNL a răbufnit, a dat pe din afară. Domnul Paziuc n-a mai suportat și și-a depus candidatura, doar gândește că și-a depus candidatura și nu de buia că s-a gândit el și așa. Și eu parez că va smulge cel puțin 6.000 de voturi de dreapta. Liniștit. Cel puțin. La PSD. 6.000 de voturi contează într-un județ. La PSD e mai multă liniște. Eu la PSD e mai multă liniște deocamdată. Aparent e mai multă liniște. La PSD încă n-au ieșit răbufniri. Dar au știut să fie răbufnirile astea? La vot. Eu când zic că la PSD zbătute în cuie unul la Senat, și locul 3 la deputați, după care s-ar putea să tragă linii, ei râd așa și glumesc, că PSD-iști întotdeauna, ei sunt cei mai deștepți de pe suprafața pământului, de-aia au și luat o bătaie la Curul Gol de la Gheorghe Flutur, la alegerile de la locale. Dar dacă domnul Stan o să continue așa să viseze frumos cu doamna Cobuz alături de domnia sa, mergând braț la braț prin județ și explicându-le că ei sunt cei mai valoroși oameni, e în regulă, eu nu e problema mea. Mizează pe scurul, pe o secundă. Trendul național. O secundă. Deci, altă parte, dacă Gheorghe Flutur crede că doar el plecând și făcând campanie în județ, o să poată să atragă simpatie pentru Radu Surgiu și da, fără soldații lui și Steleana Miron, iarăși vă înșelați grav. Nu, grav. Aici perfect de acord, clar. Ok, o nuanță. Introduc o nuanță, Mihai. Te rog, unde cuplaj? Partidele care vor avea la electoratul loial, constant, de zeci de ani încoace, cei mai puțin nemulțumiți vor câștiga. În partide. Deci cei care vor crea armistiții în interiorul nemulțumiților din bazinul lor electoral vor câștiga mai mult. În sensul știi, pierderilor colaterale. Cei care vor ignora, mă refer la strategie de campanie electorală și la deciziile partidelor. Cei care vor ignora și vor spune ce vor mă aia de la Fălticeni, ce nu le convine, candidații n-au decât să nu mă voteze. Vor avea 80% un Fălticeni invadat în roșu ca în Duminica Orbului din 90. Ci vor mă aia de la Câmpul Lung, ci vrea Codreanu de la Pojorâta, nu-i convine? N-are decât să nu mă voteze. Toate astea adunate înseamnă mii, zeci de mii de voturi. Ci vrea Paziuc, nu-i mulțumit? Mai ia și el 7.000 de voturi. S-ar putea să iei mai mult, care are 12.000 de semnături alese luate, dar am înțeles că l-a ajutat domnul Ion Stan foarte cu sârg, așa la Fălticeni, a strâns semnături pentru domnul doctor Paziu ca să rupă o leacă din bazinul lui Flutur la munte, știi, să smulg el de-a dracului. Adică ca să treacă. Vă aduc aminte, fac o paranteză, doar că atunci când discutam înainte de locale despre ce se va întâmpla și cum se va întâmpla, de Bogdan Codreanu, că l-ai pomenit, se discuta ceva de genul, e reprezentantul, primarii vor veni, nu știu, vor domnule, face și așa mai eu departe. Eu mi-am amintesc declarațiile liberale Codreanu, de atunci. Știi ce a spus liberalii? Vom câștiga detașat. Și liberalii au luat un consilier la vatra. Așa spuneau liberalii în campania de la localele lui Codreanu. Îl batem pe Codreanu la pielea goală. Și a luat 88%, domnule. Asta este, știi? Deci eu nu vorbesc de Codreanu la Pojorâta ca și primar. Nu, am dat un exemplu care poate schimba regula. De candidatul Codreanu la Consiliul Județean. Că erau tot felul de strategii că va face, că primarii, că vor veni, că vor coaliza și așa mai departe și Codreanu o face nu știu ce. Și s-a văzut și cu asta punem punct. Dar, la fel cum am văzut o strategie, ceva de genul... Dar în insulița aia mică... Eu am să merg nu știu ce localitate și am să fac nu știu ce chestie. În insulița aia mică, 88% l-au votat pe el.
În insulița okay, aia mică nu uită pojurătă. Adică 1000 și ceva de voturi, da? Dar nimeni n-a spus și dacă sunt 50 de insule de genul ăsta într-o 114, mai vedea că va cumpa nu poți merge, nu poți merge la modul ăsta să discuți dacă va fi. Păi dar nu se merge, dar nu sunt eu șef de partid. Pentru că, nu asta spun. Local le-au dovedit că nu a funcționat. Rădăuțul este un bazin conservator cultivat și tradițional. În liberale, în Rădăuț, au luat locul 3. De ce tot mergem la Rădăuț? Nu, păi, dar nu, vorbesc de exemple. De ce merge tot la Rădăuț? Mergem și la am vorbit să de noi, de Fălticeni, cum mergem tot la Rădăuț. Da, ne întoarcem tot acolo, facem ceva ce merge. Am vorbit acum de Pojurâta, de bazinul din munte. Și nici maestru nu, poate noi aici, din partea asta, la alta vorbitorilor, părerologilor, nu ne-am explicat. Să știi că la legile astea parlamentare e ca și sacou. E mai îndepărtat un pic de cămașă. Și poate că îți permiți un pic să ți-l pătezi. Nu uita că este și varianta asta. De exemplu, eu sunt nemulțumit. Eu sunt un fan PNL. Sunt nemulțumit de lista de la... eu mă numesc Marius Saciu. Dau un exemplu. Eu sunt fan PNL, da? M-a ajutat pe mine foarte mult. Îți dau un exemplu. Absolut. Luat așa l-am întâmplat. Am schimbat, am întâmplat. Merge la humor. Merge la humor. Eu sunt un de humor. Sunt primarul de la humor. Eu sunt un liberal autentic, da? Nu ai cum să mă contrazici că nu sunt liberal. Chiar sunt dacă un liberal autentic. Dacă te cheamă Marius Saciu. Cheamă Marius Saciu. Dacă nu l-ai ascultat. Una metamorfoză, da, Marius Saciu, da, că... Și vreau să susțin, am rezolvat povestea, m-am dus cu Gheorghe Flutu, l-am susținut, de acum pentru deputați și senatori, e o poveste de acum de simpatie, de... înseamnă mult mai decât să... problema. Nuanțăm problema. Nu mai e atât polarizăm de periculos. Că aici era lupta, clar. Și se întâmplă că văd o listă, îl văd pe Dan Cadariu, care e un foarte bun cu mătru și pe care îl iubesc din toată inima. De aia și familia domnului Cadariu a încercat din toate puterile să nu-l scoată pe domnul Saciu primar la gura humorului. O văd pe prietena mea, Steleana Miron. O foarte bună pededistă care e pe listă. Merge mai departe. Mă uit pe lista pe la deputat. Pe pededistă, da. Așa, am crezut că pe de listă, m-am speriat. Nu, chiar n-am mai prins pedeleu. Ar fi trecut și pe acolo, dar nu l-am mai prins. Merge mai departe. Da. Nu, că, ca da, să vezi că nu merge la camera deputaților. Mă uit pe liste. Eu, Marius Saciuc. Pe cine văd? Păi nu văd pe nimeni de-a meu. Și atunci spun, băieți, mai relaxați un pic. Mai relaxați. După propria conștiință. cum vă decideți? Corect, cum o să după propria conștiință. Cum vă simțiți? Conștiință, dar dacă vine domnul Tăricianu la mine și îmi spune, prieten drag, Marius Saciu, da, un exemplu. Te-am deranjat foarte tare să mă ajuți, că voi fi în continuare într-un fel sau altul. Se gândește Marius Saciu. Eu mă gândesc că asta e presupunem prin asult. Zice Marius Saciu, bă, dacă totuși al de ăsta... ca aliat pentru PSD, poate fi aliat și pentru PNL. Oare nu e interesant să nu punem toate ouăle într-un singur coșuleț și ăla să ne plimbe Gheorghe Fluturi pe străzi să facă ce vrea cu ele? Ia să mai vedem. Iar la sfârșit, facem o omletă cu tocmai. Știți că și la final vorba asta reîncălzită cu Alde și cu Tăricianu și cu Marius Saciuc, m-am săturat eu de când tot discutăm. Nu, dar nu e vorba. De când tot discutăm. Dar știți că am discutat o conspirație. Să fac o precizare. Știți că ați mai discutat-o în aceiași termeni la alegerile prezidențiale? Și cum a fost? Dar nu putem și a fost pune în aceeași balanță. Cum a fost? Cum a fost? La alegerile prezidențiale altceva, era un pentru candidat. Pentru a fost prima dată cum se trebuie, a doua oară Marius Saciuc a vibrat pentru PNL. Și a mers bine cu aici au fost. El a votat pe Tăricianu și s-a demonstrat la alegeri. Acum a zis Marius Saciuc, așa s-a întâmplat. După la turul 2 a zis PNL. PNL să trăiți. Deși toată lumea spunea, Ponta că o să meargă. Prezidențialele din turul 2 au fost doi candidați. Aici vorbim de vot polarizat și nu există turul 2, da? Ok. Poți să mergă contrapartid de la Rădăuț? Mă duc la Rădăuț cu speculație. Eu nu avem voie la Rădăuț. Nistor Tătar. Nu, dar am spus că nu mai, că m-am bătut pe acolo să merg. Locul 2. Am ajuns în zona Olărean, că deja Olărean e gigolo, pe locul 2, un gigolo fără șanse, improvizat de Băieșanu, ia locul 2 și candidatul liberal, care era dublat de o aroganță dumnezeiască, ia locul 3, umilință supremă. Dovadă că a fost executat a doua zi după alegeri la organizația liberală. Da, crezi tu că la Rădăuț s-au produs miracole în mentalul colectiv și celelalte două, ceilalți doi candidați care au reușit pe 1 și pe 2 la distanță de 3% electoratul lor, atât de tare a fost sedus dintr-o dată, spălat și împrăspătat încât nu va mai vota cu partidul sau cu candidatul lor? Eu plecă întrebare. Uite, de Rădăuț merg la Suceava. Și îți dau exemplu cu PSD. Mă gândesc la Suceava. Mă pun în pielea lui Ovidiu Donț. Cine este... Bă, uite pe lista la Senat. Cine este pe primul și pe doi? Băieții care m-au executat pe mine... Bun. Mă uit, există vreun reprezentant al Sucevei pe lista PSD-ului? Doamna Cobuz. Păi, dar nu, noi Suceava am vrut altcineva.
nu s-a putut. Cătălin e al Rădăuțului, domnul Bejenariu nu e a nostru, e de la București, pe locul 4 e domnul Rădărescu Fălticeni, locul 5, hă, pe ce facem, fraților? Dar nu știu ce fac, chiar nu, chiar n-avem pe nimeni pe lista asta. Cum l-avem pe domnul Iordache? Norocul, da? PSD-ului. Vă mulțumim ceva... frumos, da. O zi bună. Să vezi tu ce frumuseții va fi acolo. Norocul, Dorele, din ce am înțeles eu, norocul PSD-ului, Crasu Ceava, apropo, să-l completez pe Mihai și despre revelațiile tardive și furiile reprimate ale Ovidiu Donțu, e că Ovidiu Donțu are un electorat format din 50 de oameni la Suceava. Și el, deci, poate să-l vectorizeze. Doar asta e pierderea lui Ovidiu Donțu. Eu m-am pus, m-am pus în pielea lui Ovidiu Donțu, pentru că e o idee de opinie. Hai să spune oficial votați PSD-ul, că altfel îl dă afară. Nu interesează, da? Ce spune oficial. Iar în privat o să fie 50 de voturi. Oficial merge bine. Hai să vă dau să fac eu, așa, o sinteză a ceea ce ați spus voi, cam așa, ca să înțelegem. Dar nu ne răstălmăcesc. Dar nu vă răstălmăcesc. Dar nevoie, dacă răstălmăcesc, să intervenim. Dacă răstălmăcesc cu ceva, intervenim, da? Deci, la modul cum ați prezentat voi listele celor două partide politice mari, da, nimic nu e bun acolo. Ba da, este foarte bun. Alo, alo. Da, eu așa am înțeles. Deci am spus, deci am înțeles. A polariza nu înseamnă nimic nu-i bun. Din ce e acolo, verbul nimic nu-i polariza bun. Întrebarea mea este, dacă punem așa problema, da, dacă punem așa problema, că nimic nu-i bun acolo din cei care sunt, de care sunt acolo, pentru că am mers la Senat, eu n-am nu știu unde pe cine, la Camera Deputaților n-am unde pe cine, chiar ăla n-are unde pe cine, deci lista privind... Nu, eu aș spune lucrurile altfel. Eu aș spune așa. Deci nu răstălmăcesc, eu aș spune lucrurile așa. Peste tot sunt nemulțumiri. Nu că nimic nu-i bun acolo. Dar poți să mergi departe raționamentul. Păi nu, ai spus să te întrerupem dacă răstălmăcești. Deci nu generaliza. Nimic nu-i bun la cele două. Peste tot nu. Peste tot sunt nemulțumiri, Dorele. Peste tot sunt nemulțumiri. Dar nemulțumiri nu înseamnă nimic. Și de ce în cele două mici nu sunt nemulțumiri? Deci în toate... Ca să înțeleg. Hei! Nu că ați mers raționamentul vostru... A mers așa. Pentru că celelalte nu au importanță. Cum nu au importanță? Că mi-a spus acum că au importanță. Că iau procentele, că iau nemulțumiții. Sunt și la Arde. Nu, dar de ce nemulțumiții, de ce nemulțumiții s-ar adresa către, către Marele Băișan? Noi am vorbit așa, dacă ai înțeles ce spune, ce, că m-a și citat Mihai și mă simt mândru așa. Nemulțumiri sunt și la Arde, nemulțumiri sunt și la PMP, nemulțumiri sunt peste tot. Ei n-am vorbit care nemulțumiri. Ei am vorbit la USR, ei am vorbit de două continente politice, cum spunea Maria Sa, că am zis eu. Dorel, da, deci n-ai ce pierde de la PMP. Important am vorbit. La PMP, ascultă un pic. 4%, de, frate, cum adică n-ai? Termină prostile, deci n-ai ce pierde din sacul 4%. PMP-ului. Din sacul PMP-ului se va aduna. Din sacul PNL-ului ai ce pierde. Nu, din sacul PSD-ului ai ce pierde. Dar noi discutai de câteva mii de voturi sau de câteva sute de voturi. Adică noi vorbim de 4-5% care, aia pe care i-au avut la alegeri locale, aia nu pot pierde de acolo. O secundă. Sunt prea mici. Dacă am merge pe bune ca doctrină, ca și simpatie, corect, așa, adică pure, 2% nu contează în ecuația asta. Ba da, contează, dar s-ar putea paradoxul ce se întâmplă. Supărările din PSN și PSD se intre artificial, se umple sacul ALDE și PMP din perspectiva asta. Am înțeles. Deci, după voi, în alegerile locale de la, de la alegerile parlamentare, să înțeleg că alegerile parlamentare de la ceea ce spuneți voi acum o să fie câștigate de PMP și ALDE. Nu, domnule. Nu, domnule de rezor. Hai, da, fi miștocat. Da, adevărații câștigători, ai să râzi, adevăratul câștigător al acestor alegeri la Suceava, dacă lucrurile merg... Dacă trec de prag. Dacă de, este ALDE. Da, de, ce ai pus problema dacă trec de prag? Pentru că s-ar putea la un moment dat. Este posibil să nu treacă. Exact. Asta e, ce? Sunt factori multipli care pot genera un prag deci, depășit sau un prag neatins. Am discutat o jumătate de oră ca să tragem concluzia după jumătate de oră. Am discutat. Că putem, dacă să nu trecem prag. Asta se întâmplă. Astea-s datele zilei de astăzi. Dacă eu săptămâna viitoare am să văd, o să o văd pe doamna Steleana Miron, că ia loc aici și îmi spune și îl convinge pe maestru, mă convinge pe mine. Bă, într-adevăr, trebuie să fie ea. Dacă văd de procentele de participare la vot. Eu am convins ca să mergem. Cu cine a convins în 2012 Ovidiu Iane? Pe mine? Da. Erau, nu, era pe colegi atunci. Pe mine m-a convins deci la de la Suceava. Nu, dar pe ce a convins cel la Dorel? L-a convins pe Voiculescu Ovidiu Iane. Cine de la Vicov? Cine a convins? Păi, nu, domnule, cu ce a convins Ovidiu Iane? Mișcarea neoprotestantă din zonă. Solca, Vigov, și mai departe. Mișcarea neoprotestantă din zonă. Cu platforma pe Ministerul Justiției. Ovidiu Iane Silicon. Cu ce a convins el? Cu platforma politică, cu platforma electronică. Cu ce a convins prezența în colegi? Nu, Dorel, trei lucruri sunt importante. Ceea ce s-a întâmplat în USL-ul din 2012 nu se va mai întâmpla decât peste 50 de ani. Ura aia din acea perioadă nu va mai fi, nu va mai mătura pe jos cu un întreg popor român. 3. Ovidiu Iane, dacă l-ai folosit ca exemplu, a câștigat cu 28,8% prezență în bazinul respectiv, ceea ce înseamnă o crimă din punct de vedere democratic și reprezentativ și legitim.
Da? Da. Și Ovidiu Iani a fost impus de Voiculescu pentru că atunci okay, USL-ul, USL-ul, dacă vrea să transforme numele României în Românica sau în Păpușica, avea sprijin popular de 80%. Dovadă că în Parlament au avut 88% imediat după 2012. Nu punem în balanță 2012 cu ce se întâmplă în 2016 în decembrie. Eu am pus prin prisma electoratului. Nu, în 2012. Îți aduce aminte? Prezența la vot e suficientă din toate celelalte. În timp, dând înapoi în timp, spre exemplu, când vorbeam de, nu știu, de un PSD care a avut întotdeauna un bazin electoral și care trebuia să voteze, te rog. Dar vine cineva de la... Nu vine, nu, dar tot mai spune, nu. Nu zic, nu vine nimeni să stea acolo. Pe cine îi voci? Pe cine dorește? Simbolic, el a invocat-o și... Adică, eu... Vă ziceți aminte că am avut parlamentar pe care îl chema Cristian și mai cum îl chema, Dumitrescu, de la PSD, de la Suceava. Ziți. Cât de nemulțumit a fost electoratul de Suceava atunci? Dar nu, când era cu tot altceva, Dorel. Cum dracu, mă, toate s-au cu tot altceva și numai... Dar asta am spus, Dorel, până acum, până ai zis anuanța. Electoratul PSD, chiar dacă vor fi trei câini turbați pe, primii, pe primele trei liste, nu, mă, chiar dacă vor fi... mă refer într-un procent consistent, Dorel, sunt și nemulțumiți. Mare... Deci am spus, sunt nemulțumiți peste tot, în toate partidele. Știi ce mult face? Dar nu, asta e altceva. 90% sunt nemulțumiți și 60-70% sunt mulțumiți. Teama ta. E asta. Deci eu tind acum, după ce te-am urmărit cum pui problema, tind să-mi dau seama că nemulțumirile sunt mai mari decât le-am gândit noi și că teama ta de a proteja această poveste... E modul mai mare. Da, corect. Corința de a proteja este pe plecat în scenarită. Dacă cineva vrea să protejeze ceva, pierde din start. Nu se pot proteja aceste emoții colective devastatoare. Voi plecați prin prisma jurnaliștilor și eu sunt în stare să înțeleg. Eu încerc să gândesc altfel. Felicitări. Trebuie să gândești altfel. Ești obligat. Nu sunt obligat. Pe mine nu mă obligă nimeni. Păi nu suntem o sectă aici. Nu suntem o sectă aici. Ești obligat să gândești altfel decât gândim noi. Ești obligat să gândești altfel datorită situației, ca să nu dezvoltăm. Adică trebuie să dezvoltăm. Când vorbim de partide politice, vorbim de disciplină ca zonă, Dorele. Că nu faci tu cum vrei într-un partid. În partid iese pe piață mesaje cine trebuie. Cum trebuie majoritatea mesajelor pe bine. Deci amândoi îți țintiță, deci n-ai cu cine. Nu. Hai ca să mă dau. Adică Trump și cu Trump s-au închis secțiile de vot. E doamna președinte? Puțin, nu. Uite, ultimele secții de vot pentru alegeri prezidențiale s-au închis în Statele Unite la ora 8 a României, Alaska fiind ultimul stat american care a votat. Da. Potrivit Reuters, deci eu vă dau sursa ce spun, da, spune băiatul ăsta PSD-ist de la, cum îi spune, de la buble, de la... Dar nu-i Reuters, buble niște pe surse. Republicanii obținut majoritatea în Senat și în Camera de Reprezentanților. Donald Trump este creditat în prezent cu 244 de electori, iar Hillary Clinton cu 215. M-am dat ultimele cifre. Asta știam de la ora 6 și 10 minute. Cum, iar? Nu, știam noi că o să câștige Trump. Acum, diferența... Mă gândeam cu cifrele știa. Am zis, bă, frate, eu că n-aș băga mâna pentru Trump, sincer. Adică n-ar trebui să duci chiar așa în derizor. Eu înțeleg că câteodată disciplina și dogma partidului și doctrina partidului mai spală creiere, dar nici chiar așa încât să-ți ia liberul arbitru. Să nu vezi liberul arbitru și să nu vezi evidență. Ca să... N-ai cafea. Ce s-a întâmplat în dimineața asta? N-ai avut timp? Sincer, nu. Nu, am primit o... Nu cu bizonul de trafic. Am avut o discuție cu colegele noastre de la secțiunea știri, de la departamentul știri, și ne-au spus după emisiunea de joi dimineață, în care Marius a venit cu două chestii de alea roșii, cu niște punică folosință pahare de plasticuți, și zice, domnule, atât de urât se vede la televizor. Da, evident că se vede. Încât, de n-ai văzut. Ce, bă, luați-vă și voi niște căli, vă facem cadou. Acum eu nu mă aștept să primesc un cadou din o cană din partea postului. În schimb am zis să vină dimineața asta cu o surpriză, dar nu cred că săptămâna viitoare. Am două câini acasă, deci, pe care am să le înfășurez ziar. Eu timp de două luni de zile tot l-am bătut la cap. Am să vin. Nu mai veni cu... Și să spui ce una. Exact, hai să râd. Asta îi spun maestrule. Două luni de zile am spus în fiecare dimineață. Nu mai vine aia cu chiciurile astea monstruoase, că mă insulți. Estetic vorbind. Sigur. Nu, trasă-mă. Nu, dar fii atent aici, ai auzit, da? Deci vine cu două... Trebuia să-i spună altcineva lui, că pe mine mă considerează, bă, vii cu monstruozități. Unde s-a uitat? Deci, maestrule, data viitoare, vine cu data viitoare, vine cu două căni. Înfășurate în hârtie, în hârtie de ziar. Le duce aici pentru voi doi, în sensul ăsta. Le pune frumușel pe masă și matale, ai dreptul să alegi o cană. Nu, eu nu aleg nimic. E cu mesaj? Nu, maestru va alege cana din care voi bea eu. Deci maestru va spune, maestre, am două câini. Pe care crezi că ar fi potrivit să iau? Asta sau asta? Dar să-mi spui ziua aia, ca noaptea aia să am o ședință vudu, știi? Să mă duc așa cu... Săptămâna viitoare, miercuri, am să vin cu chestia aia, că așa începe campania. Deci marți spre miercuri, ca să știi când e ședința. Marți spre miercuri, deci după mezunopți
știți, voi invoca spiritele vudu, găinile moarte tăiate după miezul nopții și sângele martirilor scurs în boscheț. Da, e interesant, deși, hai să râzi, Doreal, foarte multă lume din partide gândește, din marile partide din Suceava, gândește exact ca tine la modul ăsta. Dar să știi că... Da, e firesc, e normal, numai că să știi că la vot... E și vorba asta de exorcizare, la vot e altfel. Ai văzut o Americă întreagă? O Americă întreagă! 99,99% din toată presa europeană, de stânga sau de dreapta sau de centru. Știm noi cine sunt în spate cumpărătorii, proprietarii marilor trusturi de televiziune și de presă. 99,99% din trusturile americane. Instituțiile ocultizate sau oculte din întreaga Europa și întreaga America au văzut în Trump și au încercat de 3 luni de zile să-l măcelărească, să-l facă cabotin, clovn. Nu a ținut în aceeași măsură. Eu n-am spus că este sau nu. Că pe final de campanie electorală, trebuie să spunem că a fost o realitate, pe final de campanie electorală, Hillary Clinton, motivat de scandalul FBI și așa mai departe, a pierdut foarte multe procente. 5% a pierdut procente. Și la un moment dat, cei care făceau măsurători au spus așa, că se poate întâmpla orice, în momentul ăsta se poate întâmpla orice. Eu am spus de presă agresivă și de organizații și ONG-uri planetare de o virulență uluitoare. Eu spun ce am citit. Eu nu am citit niciun fel. Eu ce am citit? Asta a fost realitatea, că vedeți, după povestea asta a căzut, a început să se egalizeze treaba și la un moment dat au spus ceva de genul Trump are o șansă să poată să ajungă președinte. Asta este realitatea. Asta e realitatea ca să mergem să spunem lucruri pe nume. Adică America a fost o răsturnare spectaculoasă, dar a fost pe parcursul campaniei electorale, s-a schimbat și pe sfârșit asta a fost realitatea. Eu nu cred că asta a generat. Asta a intervenit FBI. America și America DNA-ul ei. La FBI s-a rupt povestea. Mulțumim frumos și cu asta, știi? Adică ei erau așa de... Atât de mult așteptau desecretizare, momentul ăla de desecretizare, încât ca să dea publicitate. Nu pot fi influențați de decizie FBI-ului. Știi că mă refer la electori, mă refer la acel stil bizar american sau bizar pentru noi. Deci nu vorbim de masa, de votul popular. Aici vorbim de votul electorilor. Iar electorii nu pot fi demobilizați de o declarație. Electorii cum ajung? Nu, dar vreau să spun că electorii sunt mult mai instruiți decât portoricanii, decât mexicanii, sunt absolut de acum ajung electorii. Încă ceva. Tot prin prisma votului popular. Tot l-ai amintit. Pentru că electorii tot de aia sunt aleși. Cine a trădat-o pe Clinton și are foarte mare, cel mai mult, unde avea ea influență colosală? Populația de culoare neagră n-a ieșit la vot. Să-ți mai spun o chestie. N-a ieșit la vot și asta a contat foarte mult, pentru că n-a fost motivată deloc. Știi cum se aleg electorii, cum se câștigă statele? Dacă un partid a câștigat, a avut votul majoritar într-un stat, a luat tot în statul respectiv. Pentru că asta este democrația americană. Așa se aleg electorii. Apropo de chestia asta, ce vreau să spun este că orice e posibil. Orice era posibil, la un moment dat așa au dat-o. Scandalul ăsta cu FBI a fost un scandal binevenit, a contat câteva procente, dar nu a fost a fost determinant. Acum, nu e adevărat. Știi care e bancul care a circulat înainte de, că l-ați văzut, cred că toți, înainte de alegeri? Spuneau că au de ales între faptul că pentru prima dată în istoria Americii doi președinți puteau să aibă o poveste de dragoste, ca să nu spună mai mult așa, sau mă rog, să facă o anumită chestie în biroul Oval, și era vorba de Clinton și de ea și el, pentru că erau doi președinți, unul fost și ea în exercițiu, sau faptul că Trump va veni și va sta în Casa Albă, la Casa după Albă, după ce a plecat un negru. Deci, spune așa, dacă Hillary Clinton devine președinte, va fi prima dată... pe chestia asta, adică va sta moca, înțelegi? Deci cam asta a fost... Dacă Hillary Clinton devine președinte, va fi prima dată când doi președinți ai Statele Unite au făcut sex unul cu celălalt. Pe de altă parte, dacă Donald Trump devine președinte, va fi prima dată când un miliardar se mută într-o locuință publică eliberată de o familie de culoare. Dar problema este că aici au fost foarte discreți, admir eleganța și mai ales discreția, n-au mai amintit nimic de Monica Lewinsky și de acest triunghi amoros în birou. Monica Lewinsky, încă o dată spun, a fost un episod din viața lui Bill Clinton. Nefericit. Dacă spunea, maestre, dacă era nefericit, Bill Clinton nu era reales
președinte al Americii după acel episod. Și-au încercat cu procuratura să-l facă. A fost adus în fața procurorului general. Eu vorbesc de un episod nefericit. Pentru mărturie mincinoasă. Hei! Deci eu vorbesc de un episod nefericit care el îl regretă. Te-ai dus, o duci în teritoriu. Da. Deci America a ales un președinte care a făcut ce a făcut. Aș vrea să plec, să poate să deci plec. Deloc, dar mulțumesc. O întrebare, Mihai, de bun simț. Da. Săptămâna viitoare, maestre... Cănița. Nu, în afară de Căniță, ca aia eu, treaba mea personală. Acceptăm ingerințe electorale din partea boierului Guliciuc? Nu e conflict de interese? Nu tot știu, nu am judecat nuanța asta. Da, îl văd problema, dedicat. Problema, nu cred că asta este... Ba, dacă e obsesia ta, trebuie găsit o soluție. Dar nu e obsesia, dar am văzut că nu vrea să relaționeze cu noi, să vedem din ce perspectivă. Cred că s-a vindecat. Deci da? Trump la un pas de casă albă, republicanii obținut majoritatea în Senat și Camera Reprezentanților, Donald Trump obținut victoria în Pennsylvania. Asta, da. Asta da, era, iar Pennsylvania iar a fost zona cheie. Hai, cum e cu... Ne vedem cu tot Hillary. El a zis, cu Hillary. Minge la fileu. Cu Hillary. A plecat așa trufaș, a încheiat așa trufaș joia trecută, cu aroganță așa demnă de un zeu din Olimp. Ne vom vedea miercurea viitoare sau joia viitoare cu o femeie președintă la Casa Albă. Asta continui să spun. A? Ne vedem mâine cu doamna Hillary Clinton. Plec la Ion Lugu. Victorie Foresta. Hai băieții. Știi cum e că asta? Cine plec, e târziu. Nu știi cum e asta? Ca să termin eu, termin și bă. Știi cum e asta? Ca aia care spunea, știi că bărbatul e un mărogol. No. O răsplătea pe nevastă pentru că vorbea foarte mult și așa mai departe și nu-i tăcea gura și îl făcea pe la ar și ce și așa mai departe. Și el a încercat tot toate felurile și la un moment dat a zis, bă, nu se mai poate, tipa să necasă ceva de genul ăsta, știi? Și pentru că nu putea vorbi, făcea ceva de genul, știi? Păduchiosule, știi? Cam așa face și Mihai, știi? Vorbim mâine, știi? Vorbim mâine chiar dacă... Perseverarea în greșeală îl diabolic cum este. Așa că nu mai știi tu cine Mihai perseverent. De o femeie de la Casa Albă. Mihai, mulțumim. Transmite salutări acolo la Palatul Asta e mare eroare când n-ai îndoieli. Ne revenim, dragii mei, nu se mai poate. În condițiile astea, publicitatea revenim.